Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Apostole a lui Hristos Evanghelistule, de Dumnezeu cuvântătorule, tăinuitor de cele negrăite pile, dogmele cele negrăite ale înțelepciunii, ca un tunet ai vestit nouă, lumina ta-i arătat credincioșilor, că la început era cuvântul, iar tăgăduirea e preticilor, adică cum nu era dintr-un început, nepădându-o nu ai primit cuvintele lor, prezemător pe piept, arătându-te și prieten iubit, ca și Isaia, marele găsuitor, și ca Moise de Dumnezeu văzătorul, îndrăzneală având către Dumnezeu, cu de-a dinsul roagă-te pentru sufletele noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Păcătorul și mântuitorul meu prea curată, de Dumnezeu Fecioară, într-o mine îmbrăcându-mă din blestemul cel dat pe Adam, l-ai izbăvit. Pentru aceasta ție prea curată ca Maicii lui Dumnezeu și Fecioare cu adevărat, strigăm fără de încetare ca îngerul, bucură-te, bucură-te, stăpâna folositoarea și acoperământul și mântuirea sufletelor noastre. Acum slobozește pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău în pace, că văzură ochii mei mântuirea ta, pe care ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor, lumină spre descoperirea neamurilor și slavă poporului tău celui bine credincios. Cu toții, Sfinte Dumnezeu, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi.
Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucură-te, ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine, binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul pânecelui tău, că ai născut pe Mântuitorul sufletelor noastre. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucură-te, ceea ce ești plină de dar, Marie, Domnul este cu tine, binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul pânecelui tău, că ai născut pe Mântuitorul sufletelor noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Apostole iubite ai lui tot Dumnezeu, grăbește-te, mântuiește pe poporul cel fără de răspuns, că te primește când faci către dânsul, El ce te-a primit când te-ai chemat pe pieptui, pe acela roagă de Dumnezeu cuvântătorule, ca norul vrăjmașilor, cel căzut asupra noastră, să te risipească, cerându-ne nouă pace și mare frică. Domnului să ne rugăm. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai binecuvântat cele 5 pâine în pustie și ai săturat cu ele 5.000 de bărbați, însuți binecuvintează și pâinile acestea, grâul, vinul și un de lemn, și le înmulțește pe ele în satul acesta, în comuna aceasta, în țara aceasta și în toată lumea ta. Iar pe credincioșii tăi robi care vor gusta din ele, îi sfințește, că Tu ești Cel ce binecuvintezi și sfințești toate, Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm împreună și Părintele Tău, cele fără de început, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Iară și iară, cu milință, plecând genunchii noștri Domnului, să ne rugăm. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, a cărei milă este nemăsurată și iubire de oameni adânc neajunsă, la Ta slavă căzând, cu frică și cu cutremur, ca niște robi nevrednici cu milință aducem acum mulțumire bunătății Tale, pentru binefacele ce au fost asupra robilor Tăi, enoriași, binefăcători, ptitori ai acestei parohii. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul Te slăvim, îți cântăm și Te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea Ta mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă Ta milostivire. Ca precum ai binevoit a primit până acum rugăciunile robilor Tăi și cu milostivire ai îngrănicit să le se împlinească cererile, așa și de acum înainte. Îngrănicește să sporească în dreapta credință, în dragostea ce către Tine și către aproapele, în toate faptele cele bune, a dobândii ale Tale binefaceri, împreună cu toți credincioșii Tăi. Mântuiește-i pe ei de toată reaua întâmplare, dăruiește-le pace și liniște și ne vrenicește pe toți totdeauna mulțumire să aducem cele prea bune a grăi și a cânta Ție și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Păcătului Duh, Dumnezeului celui slăvit într-o ființă, slavă Ție, Dumnezeule, Dătătorul nostru de bine, în vecii vecilor. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat, binecuvântat, de acum și bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Domnului să ne rugăm. Binecuvântarea Domnului peste voi toți cu al Său har și cu a Sa iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Și acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Prea Puternice Părinte, Binecuvântează.
Cel ce-a înviat din morți, Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfinților, ierarhi și mari dascări ai lumii Atanasie și Chiril, ocrotitori acestui sfânt lăcaș, pentru rugăciunile Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan, ale Sfântului Domnitor Neagoe Basarab și a dreptului Gedeon și a celor dinpreună cu dâns și prăznuiți astăzi, ale Sfântului Mare Mucenic Ioan cel Nou de la Suceava și ale cuvioasei Maicii noastre Parascheva de la Iași, ocrotitorii Moldovei, ale Sfântului Ierarh Iosif cel milostiv Mitropolitul Moldovei, ale Sfinților cuvioși nemțeni, ocrotitori ai acestui ținut, ale Dumnezeieștilor Părinți Ioachim și Ana și ai tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacucernice